Bună, astăzi o să fac primul meu video și primul meu video va fi cu Minecraft cu o prietenă pe nume Adela și sunt și youtuberița de la Pupus Strălucitoare. Nu mai cânta. Da, filmezi. Da, eu filmez. Hai, intră, sunt aici. Da, vine imediat. Ți-ai schimbat skin-ul? Pe bune? Cred că da. Ce să schimb? Nu, mi s-a părut mie. Că dă-te mă și tu de aici. Dă-te tu. Da, sunt dominapăi. Bine, e albă. Doar unul a fost atunci. Uite un cal drăguț. Ăla negru? Nu, ăsta mi se potrivește mie. Dar nu se potrivește și ție. Da, e negru și se Cine a luat o vacă și o de asta? Eu am luat. Unde ne stabilim acasă? Dar nu în pământ. Ai, căcat. Nu mai înjura. Nu, Dar nu și mie rost de un măr ca să-mi atrag căluțul și să-l pun într-o capcană unde să-l bag și pe el în pământ. Eu fac rost de iar văd zăpadă. Ok, doar că fără căluțul nu e așa, că mai trebuie să pun de un măr. eu plec. Așa că o să-mi abandonez eu căluțul. Da, căluțul. Dar dacă murim înainte să ne facem paturi și să ne spawnăm, Nu știu ce o să facem. ne pierdem de la spadă. Bă, da, găină! Unde te-ai dus? Păstrează-ți calmitatea. Să știi că eu am fac casă, nu în Ai pământ. trecut pe aici? Ai trecut pe aici? Maria, ai trecut pe aici? Eu nu-ți da zăpadă. Atunci unde erai? Mie nu mi-e foame, oricum am o grămadă de mâncărică. Câtă mâncare ai? Păi mie îmi sar florile, am glitch. Bagă în tine. Și abia un copănel am umplut. Abia încă până am plus. Eu nu fac casă chiar aici, dar Unde ești? undeva, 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 undeva. Unde? Stai așa. De acolo unde ne-am spawnat. Mă duc acolo pentru că îmi fac o casă, nu chiar în pământ, dar îmi fac aici. Ia arată-mi și mie un pic împrejurimile. Stai. Stai, uite. Apropierează pe ei. Cred că o să dau cât de curând de urma ta. Ești în apropierea apei? Da, acolo. E atât de foame încât nu mai pot să alerg. Nu mai pot să alerg. Trebuie să luăm de asta. Să fim șmecheri. Și să luăm de asta. Să facem ghiveci pentru flori. Ce e pentru flori? Cu ăsta se face ghiveci pentru flori. Cu ăsta se face brix dacă îl prăjești. Crede-mă. Eu te Pe cred. aici ești? Maria. Da, pe aici, dar o să vezi, uite aici, o să vezi, Lalele albe. nu, o să vezi iepurași și multe, o găină. Am găsit o minunăție, un cărbun. Hei! Am găsit o minunăție mai mare! Cărbun și iron! Și mie, pentru și eu. Nu.
Stau și ți Asta o să fie doar o prezentare, că nu prea o să facem atât de mare video încât să... Wow, cât de mare. Tu, Jim, de ce ești rea? Eu plec de pe mapă, că e Nu o să-ți dau iron dacă nu vii și mă găsești. Stai. Aud un păienjen eu. Păienjen. Și am găsit cărbuni. LOL. Și iron, 4 bucăți. Mulțumim. Pauza. Asta trebuie. Hai, continuă. Gata, s-a deconectat puțin, dar nu nimic. Și mi-a apărut Herobrine aproape. Maria, mi-a apărut Herobrine aproape. Unde? Uite, Pe bune? pe bune, mai da, pe aud un păianjen. Îți văd numele, nu te mișca de acolo. Nu fugi de acolo, pentru că vreau să vin la numele tău. Eu, din păcate, nu prea... Da, eu spun după ce... Gata, te-am găsit. Te văd. Te văd și mi-e foame, mor de foame. Nu mai... Nate la lei. Bună, ce bine. Bine. Mai am măcar 2 copălene. Ops, uite-ți. Îți minez eu asta. Da, dă-mi. Gata, nu mai e. Dă-mi. Și dă și niște iron, please. Nu îți dau, dar mai întâi de mâncare, că mi-e foame. Nici eu nu prea am Mi-e mâncare. foarte foame. Decât... Frate, eu mai am 2 copănele. Atâta zău, decât astea două. Stai, mă, am luat eu iar. Nu mă face să mă... Gata, mă. Da, ia-le! Ia-le! Gata! Și acum... Și acum dă și mie de rup. Iron. Ok, o să ne împărțim în 2. Da, puțin. Hai, cât mai durează? Că... Puțin. Ok, încheiem acest videoclip deocamdată aici și ridică-te și tu. Ridică-te! Hai grijă. Bine, gata, stop. Uite. Bine, o să încheiem acest videoclip și Stai, nu încheiem videoclipul până când nu la lele cotinia. Stai, vreau să chestii. O să ne vedem data viitoare, pa! Bye! Bye.